Castelul Peleș este situat în Sinaia, pe Valea Prahovei, la 44 km de Brașov și la 122 km de București, pe drumul european 60 sau drumul național 1. Castelul Peleș din Sinaia, reședința de vară a regilor României, a fost construit la dorința regelui Carol I al României. Castelul Peleș este unul dintre cele mai importante edificii de tip istoric din România, având caracter de unicat și este, prin valoarea sa istorică și artistică, unul din cele mai importante monumente de acest fel din Europa, cele de-a două jumătăți a secolului al XIX-lea. Principele Carol I, ales domn al României în 1866, vizitează pentru prima dată Sinaia în luna august a acelui an, rămânând încântat de frumusețea respectivelor locuri. În vremea aceea, Sinaia era un mic sat de munte, numit Podul Neagului. Domnitorul hotărăște construirea unui castel într-un loc retras și pitoresc, Piatra Arsă. Câțiva ani mai târziu, în 1872, el cumpără terenul, aproximativ 1000 de pogoane, iar lucrările încep în 1873, sub conducerea arhitecților Johannes Schultz, Karol Beneș și Karel Liman. Mai întâi, lucrătorii au depus eforturi pentru a stăpâni elementele capricioase ale vremii, cum ar fi cursurile subterane de apă sau alunecările de teren. Celor 300 de muncitori care au lucrat aici, le-au trebuit 2 ani pentru terminarea amenajărilor. În tot acest timp, domnitorul a supravegheat personal, în detaliu, lucrările. În 1875 se pune piatra de temelie a castelului, sub care sunt îngropate câteva zeci de monede de aur de 20 de lei, primele monede românești cu chipul lui Carol I. În 1883 are loc inaugurarea oficială a Peleșului, pe care domnitorul l-a văzut ca pe un sediu al noii dinastii. Peleșul a căpătat apoi o tot mai mare importanță, devenind reședința de vară a familiei regale române, care petrecea aici destul de multă vreme, de obicei din mai până în noiembrie. Aici s-au ținut importante întruniri politice, cum au fost consiliile de coroană din 1914, când s-a hotărât neutralitatea României din primul război mondial, care tocmai începuse. Castelul a găzduit multe personalități ale vremii, scriitori, muzicieni, dar și regi și regine. Cea mai importantă vizită a fost aceea a bătrânului împărat al Austro-Ungariei, Franz Joseph, în 1896. Chiar după inaugurarea sa în 1883, Peleșul a mai suferit modificări, extinzându-se mereu. La forma actuală s-a ajuns abia în 1914, anul morții regelui Carol I. Castelul are 160 de camere și mai multe intrări și scări interioare. Turnul central măsoară nu mai puțin de 66 de metri înălțime. Pe lângă Peleșul propriu-zis, în zonă au mai fost înălțate încă 2 construcții mai mici, Pelișorul și Foișorul. Atât la sfârșitul secolului al XIX-lea cât și acum, Castelul Peleș este considerat unul dintre cele mai frumoase din Europa și primul electrificat în întregime de pe continent. Uzina electrică proprie era amplasată pe malul pârâului Peleș. De astfel, clădirea mai era dotată încă de atunci cu lift interior, aspirator și încălzire centrală.
Castelul are 170 de încăperi, din care doar 10 sunt accesibile turiștilor și adăpostește mai multe colecții valoroase de picturi, sculpturi, armuri, covoare, mobilă, tapiserii, statuete, obiecte de ceramică, elemente de veselă din aur, argint și porțelan, vitralii. Peleșul a avut o importanță deosebită pentru istoria țării noastre. Aici s-a născut în 1893 viitorul rege Carol al II-lea, primul rege al dinastiei născut pe pământ românesc și primul botezat în religia ortodoxă. În 1921, la Foișor, s-a născut fiul său, regele Mihai I. Castelul a rămas reședința familiei regale până în 1948, când a fost confiscat de regimul comunist. În 1953, Peleșul a devenit muzeu, dar trebuie spus că el putea fi vizitat încă de pe vremea regelui Carol I. Începând cu anul 1990, și Pelișorul este deschis publicului spre vizitare. După Revoluția din decembrie 1989, Castelul Peleș și Pelișorul au fost reintegrate în circuitul turistic. În 2006, guvernul român a anunțat retrocedarea castelului fostului rege Mihai I de România. Deși se află în proprietate privată a casei regale, regele Mihai a decis să păstreze în continuare calitatea de muzeu al castelului, lăsându-l în circuitul turistic. După Castelul Bran, Peleșul este considerat al doilea muzeu din țară căutat de turiști.